În 1990, după Revoluție, am crezut că suntem cu toții aceeași Românie. Curând a fost clar că nu e așa. De atunci au fost mereu două Românii, cea a clasei politice și România ta. România lor, România politicienilor, e tot mai mică. Cum așa? Iată, la alegerile din 92, politicienii au fost aleși de 85% din populație, în 2004 de 58%, iar în 2008, clasa politică a fost aleasă de doar 39% din locuitorii României. România lor e tot mai mică. Poate că în România lor mică, 100 de kilometri de autostradă par mulți. În România ta însă sunt extrem de puțini. Pentru România lor mică, 40.000 de medici poate păreau prea mulți, așa că dacă au mai plecat 10.000 de medici în străinătate, nu e o mare pierdere. Pentru România ta însă e o pierdere enormă. În ultimii 10 ani, rata promovabilității la bacalaureat a scăzut de la 87% la 45%. Poate că în România lor mică nu e atât de important că jumătate dintre elevi nu mai au bacul. În România ta însă, cu atâta nevoie de educație performantă, înseamnă enorm. Cu toate mitele, minciunile și pomenile lor electorale, au reușit să păcălească doar 39% dintre români să-i voteze. Tu ești printre cei 61%. De când 61% nu pot îndrepta greșeala la 39%? Din 90 încoace, singura clasă care a dus-o bine în România a fost clasa politică. Iar prețul l-a plătit mereu clasa de mijloc. Fie că suntem antreprenori, fie că suntem angajați la un antreprenor sau la o multinațională, fie că suntem doctori, profesori, arhitecți, avocați sau avem alte meserii liberale, fie că suntem chiar mici fermieri, toți formăm clasa de mijloc. Și din munca noastră s-a giftuit clasa politică până acum. Iar dacă ești student sau elev de liceu și te gândești că nu te reprezintă acest mesaj, am o surpriză pentru tine. Pentru asta înveți să devii într-o zi nu foarte îndepărtată unul dintre noi, un membru al clasei mijlocii, coloana vertebrală a oricărei societăți sănătoase. Clasa de mijloc trebuie să-și regăsească unitatea, pentru că are forță. Forța numărului, 61%. Susține Forța Nouă, forța clasei de mijloc.